filmarea. Ok, se aude totul? Se aude, e bine. Bun. Păi, astăzi o să vorbim despre structurile repetitive. În principal, pentru robot noi o să folosim structura repetitivă while. Nu extrem de mult, dar o să o folosim. Dar, de asemenea, trebuie să vorbim neapărat și despre for, pentru că nu avem cum să trecem prin programare fără să vorbim despre for. Pentru o relatare cu o conexiune, să zic așa, cu pseudocod, while ar fi operațiunea cât timp și for ar fi pentru. Ideea cu aceste instrucțiuni repetitive este că ele repetă o anumită secvență de cod, aceea poate să fie o linie de cod sau mai multe, nu contează, de un număr, repetă chestia de mai multe ori. De exemplu, un while folosim un while dacă nu știm de câte ori vrem să repetăm codul. Spre exemplu, nu știu, vrem să căutăm următorul număr prim. Ni se dă un număr n și vrem să găsim care e următorul număr prim în afară de n, da? Și noi să zicem că știm cum să verificăm dacă un număr e prim. Atunci, noi putem efectiv să trecem dintr-un număr în următor, adică n plus 1, n plus 2, n plus 3, tot așa, până la primul număr prim, da? Până îl găsim pe primul. Dar nu știm cât o să avem de mers până la următorul număr prim. De-aia acolo folosim un while și o să fie while sau cât timp n nu e prim, treci la următorul și verifică-l. Asta folosim while în mare parte când nu știm exact de câte ori vrem să repete codul. Vrem să repete până când o condiție devine falsă. În timp ce for va fi folosit atunci când știm exact de câte ori vrem să repetăm codul. Spre exemplu, în codul robotului, for este folosit pentru numărul de cicluri din autonomie. În autonomie, unde robotul trebuie să ia cont din același loc, să-l pună pe același junction, putem să folosim un for, pentru că este fix același cod pe care trebuie să-l facă de mai multe ori. Și avem un for de la 1 până la 5, adică repetă codul respectiv de 5 ori. Ok. Am mai intrat cineva. Salut! Ok. În cazul ăsta, cam asta este sintaxa unui while. Avem while o condiție care trebuie să fie o expresie care o să aibă rezultat adevărat sau fals, un boolean. Și aici, între cele două acolade, blocul de cod ce va fi executat cât timp instrucțiunea este activă. Aici avem un exemplu care va afișa numerele de la 1 la 10. Și ideea este foarte simplă. În primul rând avem val curent care la început e 1 și apoi while-ul acesta cu condiția. Condiția este că val curent mai mic decât 10. Mai mic sau egal cu 10, pardon. Ok. Prima dată, când intră prima dată în while, el evaluează dacă această condiție este adevărată sau falsă. Val curent mai mic sau egal cu 10. Val curent în cazul ăsta e 1, deci mai mic sau egal cu 10, intră în while. Pentru că intră în while, cout val curent, afișează 1 pe ecran ca tai. Iar apoi val curent e val curent plus 1, adică devine 2. După se evaluează din nou instrucțiunea asta, val curent mai mic sau egal cu 10, da, din nou. Iarăși se execută blocul de instrucțiuni de aici. Deci o să afișăm și 2. Și val curent devine 3 și tot așa până la 10. Când de el devine 10, o să avem val curent mai mic sau egal cu 10, adevărat, afișează 10, devine 11 și când val curent devine 11, val curent e mai mic sau egal cu 10, nu mai este pentru că e 11 și trece mai departe. Ok? Mare parte cam asta e un while. În codul robotului cam așa arată un while. Ăsta e while-ul principal, să zic așa, care fix așa arată, fix ăsta e scheletul unui cod de teleop. While robot is running, deci cât timp robotul încă merge, atunci citim input, vedem ce zic controlerele și ce mai zic senzorii și așa. Și apoi dacă găsim o eroare, break. Break iese din while, adică, de exemplu, noi putem să spunem o chestie de genul că dacă găsim o eroare, break și atunci el o să iasă direct din while. Ignoră condiția asta, iese direct din while, trece mai departe. Acest break funcționează și la for, nu doar la while, funcționează la orice fel de instrucțiune repetitivă. Bun. O secundă. Mihai, că tu ai intrat un pic mai târziu și ne-ai prins prima parte ce am vorbit. Ai mai întâlnit instrucțiunea while până acum? Știi bine despre Da, ce e vorba? da, Ah, da. ok, nu revin atunci. Perfect. Ok. Bun.
Instrucțiunea for este un alt tip de instrucțiune repetitivă. Face în mare parte același lucru și orice se poate face cu while se poate face și cu for și viceversa. Doar că acesta se folosește când știm exact ce număr de repetări vrem să aibă acea secvență de cod. De asemenea, el are un indice, să zic așa. De obicei se folosește un i sau un k sau un j, care un for arată în felul ăsta: inițializare condiției increment și decrement sau decrement. Nu o să o țineți minte chiar așa, e un pic mai simplu cum o zicem imediat. Uite așa. Deci el creează o variabilă i pe care o și inițializează direct aici în interiorul forului și ăsta începe de la 1. Da? Aici este inițializarea lui i. Apoi condiția, care e condiția fix ca la while funcționează. Cât timp i este mai mic sau egal cu 10. Doar că în loc să trebuiască să dăm i egal cu i plus 1 în acolade, punem aici un i++, care ar fi pasul nostru. Chestia asta o să facă fix același lucru, o să afișeze toate numerele de la 1 până la 10 și funcționează felul următor. La început el intră IE1, verifică i e mai mic sau egal cu 10, da, atunci se întâmplă ce zice în interior, în cazul nostru cout i, îl afișăm, iar apoi la sfârșitul liniilor de cod din interiorul acoladelor se face și incrementarea sau decrementarea, în cazul nostru i++, deci i devine 2. Se întâmplă același lucru cu 2, se afișează 2, tot așa până ajunge la 10. La 10, i o să fie 10, verifică aici, mai mic sau egal cu 10, adevărat, afișează 10, iar apoi i++ devine 11. Când devine 11, se verifică iarăși. I egal cu 1, i mai mic sau egal cu 10, i mai mic sau egal cu 10 devine fals, deci iese din for, trece mai departe. While-urile și for-urile funcționează foarte asemănător una cu cealaltă. Singura diferență este că într-un for avem direct o variabilă care crește și o putem folosi în timpul for-ului. De aceea, de obicei, în cazul ăsta, unde avem decât să afișăm numerele de la 1 până la 10, este mult mai simplu și ușor de folosit un for. În cazul unui while, trebuie să inițializăm o altă variabilă, valoare curentă, înaintea while-ului, și să o creștem în interiorul while-ului, în timp ce în for ea se crește direct aici și avem o singură instrucțiune în interior. De precizat și pentru while și pentru for că unde scrie? Așa. În interiorul unei instrucțiuni while sau for putem avea alte instrucțiuni repetitive, structuri de decizie sau break. Adică, noi putem să avem în interiorul unui for și un if, sau putem avea chiar un alt for sau un alt while. Putem avea 10 for unul în celălalt. Acel cod, dacă de exemplu noi am avea două for-uri unul în celălalt, avem, nu știu, for de la i egal cu 1 până la i egal cu 10 i++ și în interiorul lui un alt for de la j egal cu 1 până la j mai mic sau egal cu 10 j++. Și să punem acolo, nu știu, să afișăm de câte ori se întâmplă treaba asta. Această chestie s-ar întâmpla de 10 ori, pentru că intră la forul intră în forul mare. Stați un pic să scriem aici un Visual Studio. O secundă să-l scriem ca să fie un pic mai clar. Bun. Dacă am avea ceva de genul, nu știu, nu. Plus plus i sau i++ înseamnă pur și simplu i egal cu i plus 1. Este pur și simplu creșterea cu 1 a acestei variabile i. Bun. În cazul ăsta, aici am putea să afișăm ceva, nu știu. Uite, o să mai folosim o altă variabilă care zice int număr repetări. Ok, și la început o să fie 0, iar aici, de fiecare dată când se apelează aceste multe linii de cod, o să creștem cu 1 număr de repetări. Deci număr repetări egal cu număr repetări plus 1. Ok? Și la final, dacă o să afișăm
un cout mai mic. Multele linii de cod au fost apelate de ok. În cazul ăsta, Andreea, de câte ori crezi că o să se repete acele linii de cod? Ce număr crezi că o să aibă numărul de repetări? Practic, nu se anulează primul for și o să fie de 10 Uh, nu ori? chiar, Sau, nu. Uite ce se întâmplă. Deci ideea aici este că când E1 intră aici și face da, acest for de la J1 până la J10, se repet de 10 ori. Iar apoi, da. când îl termină pe ăsta, poate să treacă mai departe, ajunge la colada asta din primul for, se duce înapoi, I devine 2. Și se întâmplă iarăși forul ăsta, ajunge la 20 de repetări. În total, Ah, chestia asta o ok, să aibă practic 100 de repetări, da. 100, da. Ok, Ok. uite. De 100 de ori. Ok? În momentul în care avem un for în for, se... asta a fost în mare parte ca să înțelegeți un pic cum funcționează și să vedeți că se pot face mai multe chestiuni între alta. Același lucru se poate face și cu un while. Să-l avem un while într-un alt while sau un while într-un for sau tot așa. Ok? Bun. Continuând, într-un for, dacă de exemplu noi am vrea, nu știu, să afișăm în cazul ăsta chestia asta o să ne afișeze toate numerele de la 1 la 10, da? Hai să și vedem. Le afișează pe toate de la 1 la 10. Dacă eu vreau să-mi afișeze numerele din 2 în 2, să mi le afișez doar pe alea impare, eu pot efectiv, aici ăsta este un pas, să zicem așa. Deci noi pe ăsta putem să-l facem în loc de plus plus i, putem să facem i egal cu i plus 2. Și acum la fiecare pas el o să crească cu 2. Și așa o să ne afișeze doar numerele impare. De asemenea, pasul ăsta poate să fie negativ. Putem să facem i egal cu i minus 1. În cazul ăsta, dacă facem treaba asta, el o să meargă la infinit. Da? El merge la infinit, nu se oprește niciodată, pentru că el începe de la 1 și scade în continuu cu câte 1 cât timp este mai mic decât 10. Dar nu o să se întâmple niciodată să fie mai mare decât 10 dacă el doar scade. Ca să o facem să meargă descrescător, trebuie să începem de la 10 și să spunem cât timp e mai mare sau egal cu 1. Și acum el începe de la 10 și scade în continuu cât timp e mai mare decât 1. Deci chestia asta o să ne afișeze numele descrescător. Ok? Da? Ok. Așa afișăm niște numere descrescător. Bun. Mai departe. Avem aici niște exerciții, vi le trimit pe toate pe chat. Dacă le aveți deja făcute, vă mai caut câteva imediat și vom vorbi despre ele. V-am pus destul de multe fix pentru chestia asta, că e posibil ca unii să le aibă deja făcute și de asemenea știu că for-ul și while-ul se înțeleg un pic mai greu la început. Matei, tu ai intrat acum, ai vreo vagă idee despre ce-i for, ce-i while? Oh, da, da. Nu tu, Matei, am mai intrat un alt Matei A, nu? acum. Ha, Tu ești de la pardon. început, no, e ok. Da. Am mai intrat un alt Matei acum și vreau să întreb dacă are vreo idee. Deci, Cristian Matei, cu tine vorbesc. Am încredere în tine, știu că o să reușești. Ok. Cred că nu-ți merge microfonul sau ceva. Poți să-mi dai un mesaj pe WhatsApp dacă e mai ușor, nu știu, dacă nu-ți merge microfonul. Ok, bun. Hai că mă mai uit un pic la niște probleme pe aici. Ba, mă auzi acum? Da, te aud.
Deci ai mai lucrat vreodată un pic cu for sau cu while? Deci să înțeleg că nu? A ieșit, ok. Bun. Să-mi ziceți cum stați cu problemele alea de le-am trimis. Matei, mă auzi? Um, Matei și Alexandru Barb, știu că voi sunteți, voi ați făcut un pic mai mult și sunteți un pic mai în față cu materia, deci dacă aveți toate problemele astea făcute sau dacă vi se par prea ușoare, pot să vă dau altceva dintr-o, gen nu din for neapărat, din altceva dacă vreți. Nu, cred că e bine așa. Ok. Hai atunci, nu știu, vă mai las 5 minute să vă gândiți și eu o să încep să vorbesc despre prima problemă. Ca să... Că sunt multe și... Nu știu, să nu vi se pare că să zici degeaba. Cine o termină pe prima până atunci, stați și faceți în continuare până vă prind eu din urmă. Și filmarea, și filmarea, ok, se aude totul, se aude e bine. Și filmarea, ok, se aude totul, se aude e bine. Și filmarea, și filmarea.
Ok. Out. Pornește și înregistrarea. Așa. Și dacă vrei... Ok. Bun, pe atunci o să mă apuc să explic prima problemă. Hai să vedem. Deci, prima problemă ne dă un număr natural n și trebuie să afișăm primele n numere. O să folosim fix același cod de adineauri care ne afișa numerele până la 10. Deci avem codul ăsta care ne afișează numerele până la 10, ok? Și noi vrem să ne afișeze numerele până la n. Deci, în primul rând, o să trebuie să avem un n și să-l citim. Iar apoi, în loc for-ul ăsta, merge de la 1 până la 10 și afișează fiecare număr prin care trece. Deci, ca să-l facem să meargă, să ne afișeze primele n numere, trebuie să meargă de la 1 până la n și să afișeze toate numerele prin care trece. Deci, cam asta este. Hai să vedem dacă și merge. Îi dăm un 5 și ne afișează numerele până la 5. Perfect. Bun. Îl iau și îl trimit pe BBinfo. O secundă. Așa. Și am luat 100 de puncte pe ea. Bun. Trec și la a doua problemă, care este afișare numere 1. Așa. Deci de aici o iau pe a doua, afișare numere 1.
Avem de făcut același lucru, doar că trebuie să le afișăm în ordine descrescătoare. Deci, iarăși, luăm de aici și lăsăm același cod, începem, citim n și asta le afișează crescătoare. Ca să le afișeze descrescătoare, trebuie să începem for-ul de la n, să mergem până la mai mare sau egal cu 1 și să îl scădem pe drum, în loc să-l creștem. Deci trebuie să decrementăm acest i. A incrementa înseamnă a crește cu 1 de obicei și a decrementa a scade cu 1. Deci chestia asta ar trebui să meargă. Perfect. Iarăși luăm codul ăsta și îl punem pe pb-info să vedem dacă merge. Perfect. Bun. Vreau și eu să știu pe la ce probleme sunteți voi, ca să știu dacă merg mai repede sau mai încet. Vă iau la rând și vă întreb eu, ok. Alexandru Barb, tu la ce probleme ești? Da, eu nu l-am luat la rând, dar sunt la una care se numește produs impare, prod impare, ceva de genul. Ok. Bun. Matei, La a patra. la a patra, deci tu la pro din pare, ok. Andreea, tu? Sunt la a treia. Ok, deci afișare M2. Ok, perfect. Și Mihai? Tot la a treia. Ok. Pe primele două le-ai făcut de 100 de puncte, da? Da. Ok. Bun, și mai sunt David Marina, ai zis că tu nu ai calculator momentan, deci nu e nicio problemă. Și Cristian Matei, tu în ce stadiu ești acum? Sau încă nu-ți merge? Ok, eu spre spun că încă nu-ți merge. Păi bun, atunci mai aștept 5 minute să vă las să vă mai gândiți un pic la a treia, dacă mai sunteți unii la ea, și o să o facem imediat. Lasă. Ce? Matei, mi s-a părut că ai zis ceva, dar nu știu să zic ce. Bă, stai că am rezolvat, îmi merge acum totul. Gata, îți mergem? Mhm. Bine, păi bun, atunci hai că le mai dăm celălalt un pic timp de gândire la ele, cât tu ai mai făcut ceva cu for sau cu while? În si, nu. Ok, bun. Teoretic ele funcționează cam pseudocod, deci Așa. while este operația cât timp și for este pentru.
Ideea e simplă, o să trec un pic cu tine prin ele cât să mai gândesc la celelalte probleme. Ok. Deci, la while trebuie să-i punem o condiție aici și o să se execute codul cât timp condiția asta este adevărată. Când nu mai este adevărată, o să iasă direct. Aici pot să am câte linii de cod vreau eu, pot să am chiar și un alt while în interiorul lui, nu este asta o problemă. Cu for este cam aceeași chestie, doar că avem și un indice care crește sau descrește în interiorul forului direct, cam așa arată un for, unde la început inițializăm un i de la valoarea de început, în cazul ăsta 1, apoi avem condiția care este i mai mic sau egal cu 10, deci cât timp i este mai mic sau egal cu 10 o să se execute codul, și apoi pasul, să zicem așa, care e i++, adică i egal cu i plus 1, asta înseamnă i++. Codul ăsta cum o să se execute? În primul rând, când intră în for, i o să fie 1, verifică condiția i mai mic sau egal cu 10, adevărat, trecem mai departe, afișează i, după ce se fac toate liniile de cod din interiorul forului, în cazul ăsta doar cout i, o să se apeleze pasul sau incrementul, decrementul, deci i++ i o să devină 2. Se face același lucru pentru 2, se afișează și 2, iar tot așa până la 10. La 10 când ajunge, i o să fie mai mic sau egal cu 10. Deci e adevărat. Afișează 10 și apoi i++, i devine 11. Încearcă din nou să verifice condiția, care în cazul ăsta e falsă, deci iese direct din for. Continuă mai departe cu restul codului. Codul ăsta de-l vezi tu aici o să afișeze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ups. Ok, am înțeles asta. Ok, bun. Dacă, de exemplu, vreau ca forul ăsta să-mi afișeze același lucru, numerele de la 1 până la 10, doar că descrescător. Cum aș putea să fac asta? Stai o secundă. Um, Așa, a început să-mi vorbească Google Home-ul. Deci, cum aș putea să le afișez descrescător? Stai așa că nu-mi dau seama. Păi, un exemplu ar fi că am putea să începem forul de la 10 și să mergem în jos în loc să mergem în sus. Deci, în cazul Păi și cum vine asta? Păi uite. Deci el arată normal așa. Mai mic sau egal cu 10 plus i, da? Cam așa arată el, da? Da. Bun. În cazul ăsta el începe de la 1 și merge până la 10, crescând de fiecare dată. Deci eu pot să-l fac să înceapă de la 10, Și să zic că e mai mare sau egal ca 1. mai mare sau egal ca 1, da. Așa? Auzi, și contează dacă pun plus i sau i++? În interiorul unui for nu. Este o diferență între ele. Ideea e că dacă am, de exemplu, o operație, nu știu, să zic că a egal cu i++, să zic că în cazul ăsta i e 5, da? Da. A egal cu i++, dacă i ar fi 5, da? După operația asta, atunci a o să fie 5 Plus și 1. nu, 5 și atât, și i o să fie 6. Pentru că acest plus 1 se apelează după ce se face operația în care este pus. Ok? Adică se termină operația, îi dăm valoarea lui a cu i fiind 5, iar apoi i crește. Plus i, în schimb, așa, o să se calculeze întâi ăsta. Deci aici i o să devină 6 întâi și după a egal cu i, deci și a o să fie tot 6. Ok. Dar în interiorul unui for nu contează. Bun. Aici poți să pui și i egal cu i plus 1 sau i egal cu i plus 10 dacă vrei. Poți să faci pasul cât de mare vrei tu. Ok. Bun. Ideea fiind că codul ăsta, dacă îi dăm un F5, el o să ruleze la infinit și crește numere în continuu. Asta face. Asta se întâmplă pentru că el începe de la 10 și crește în continuu cât timp e mai mare sau egal cu 1. Adică o să crească la infinit, nu o să oprească absolut niciodată. Cazul că descrescătorul trebuie să scadă, deci minus i. Deci merge și așa. Da. Dar nu e același lucru dacă scriu, de exemplu, i-1? Trebuie să fie egal cu i minus 1. Așa. Da. Înseamnă același lucru, da, basically. Bun, și dacă îi dăm un F5,
se duce descrescător. Ok? Mm? Bun, dacă eu, de exemplu, aici vreau să afișez doar numerele impare, vreau să fac fix același lucru, doar că să le afișez ori doar pe alea pare, ori doar pe alea impare. Nu mai pare să merg din 2 în 2. Cum pot să fac asta? Deci doar pe alea apare. Și Doar pe vrei alea... descrescător sau crescător? Da, descrescător, așa. Păi scriu I minus 2. Exact, aia e. Și le afișez doar pe alea pare. Perfect. Bun, păi cam asta este despre for. Despre while. Dacă aș vrea să fac același lucru cu un while, cum aș putea să fac asta? Păi aș avea un while și o să zicem, nu știu, cât timp număr mai mic sau egal cu 10, da? Ok. Fă ceva și trebuie să inițializăm acest număr înaintea while-ului, deci int număr egal cu 0, ok? Și trebuie să-i punem pasul în interiorul while-ului. Deci, spre exemplu, îi dăm un cout mai mic număr și un spațiu ca să mi-l afișeze și apoi cresc număr. Ok? Și îl cresc cu 1. Da, aici pot să scriu, de exemplu, număr plus plus? Adică e același lucru? Da, merge. E fix același lucru dacă scrii număr plus plus. Uite așa. Ok. Da. Și chestia asta, dacă o afișăm, o să meargă de la 0 până la 10 pentru că am început cu ăsta de la 0. Dacă începeam cu el de la 1, mergea de la 1 până la 10. Da. În mare parte, orice poți face cu un for, poți face și cu un while și viceversa. Ok. Mai este o chestie, hai să mai vorbim un pic despre un for. Hai să vedem. Un int număr pași egal cu 0 la început. Și o să avem așa, un for de la un int e 1, ok. Și după încă un for în interiorul ăstuia cu un j. Ok. Dacă eu aici vreau, nu știu, am multe linii de cod aici, da? Multe linii de cod. Aici am multe chestii și la finalul acestor multe chestii vreau să număr de câte ori s-au apelat aceste multe linii de cod. Deci o să creștem număr pași cu 1, da? Da. Bun. La final, eu dacă îi dau aici un cout, codul s-a apelat de... Dacă fac treaba asta, ce o să-mi afișeze? Cât o să fie număr pași? Da, stai. Deci, practic crește contorul de fiecare dată, după fiecare linie cod sau cum funcționează? Păi nu, număr pași ăsta crește de fiecare dată când se apelează ce e în interiorul la forul ăsta de aici. Dar nu, ok, deci nu contează că în interior eu scriu 5 linii sau o linie. Da, N-are nicio treabă. da, n-are nicio treabă, Ok. nu, n-are absolut nicio treabă. Eu am pus aici decât, nu știu, multe linii de cod, ăsta e un comentariu, Da, ok. da? De câte ori crezi că o să se apeleze acest număr pași? Păi odată. O singură dată? Adică număr pași o să fie 1? Stai. Păi am un for într-un for. Așa. Deci o să am 2, nu? Păi da, da, ăsta merge până la 10 și ăsta merge până la 10. Deci fiecare din ele merg de 10 ori. Păi și o să am 100. 100, exact, aia e tot. Ok, am înțeles. Codul s-a apelat de 100 de ori, uite. Da? Ok? Putem face același lucru și cu un while. Pot să pun aici, după for ăsta, pot să-i pun un while ceva. Da? Pot să-i pun în interiorul la while-ul ăsta un alt for, de exemplu, dacă vreau. Merge. Orice pot pune în afara unui for, pot pune și în interiorul unui for. Bun. Mai departe. Am pus aici niște probleme care o să fie o temă. Gen, bine, să le facem acum, să discutăm despre ele și tot așa, dar le găsești aici, sunt și pe... Îți apare Da. chat-ul de pe Meet? Nu, stai că nu le mai am, că am ieșit și am intrat. Stai că ți le dau din nou. Le pun din nou acolo pe chat. Bun. Le-am pus din nou Auzi, pe ai chat. cumva și linkul de la site-ul ăla unde poți să scriu cod fără să-mi instalezi CodeBlocks? Da, imediat.
Mm, Am trimis-o, Bobby, link-ul cu C++-ul. ok, bun, bravo. Perfect. Păi, poți să te apuci de ele. Dacă vrei, poți treci peste primele două să încep cu afișare M2. Ok? Acum vorbești cu mine? Da, ție, ziceam că Da, poți să ok, încep cu bine. afișare Deci, M2. Hai că te las 2 minute să te gândești la afișare M2 și după o rezolv eu ca să ajungem în pas cu toată lumea. ok. Care e linkul de la site-ul ăla cu cod? L-a dat Mihai. Ultimul. L-a trimis Ah, Mihai, ok. ultima chestie. Mersi. Bobby, poți să mai dai puțin pe exemplul ăla pe care mi l-ai arătat? Ăsta gen? Mersi. Dacă vrei să vezi doar sintaxa, cum se scriu astea, ai și aici în training, poți mai ușor așa, stai un pic. Găsești aici, uite, sintaxa asta de bază de la cum arată 1 și aici este și scrisă un pic mai... Word-ul ăsta ni l-ai dat și nouă? Sau? Da, l-aveți și voi. Îl mai trimit o dată dacă vrei. Stai că mai trimit o dată link-ul de la el. Îl dau și pe ăsta de training și pe clasă ca să l ai și tu. Optim. Mersi. Acolo e gen... Ai cam tot ce vorbim noi în lecții, se găsește aici. Ok. Deci eu ți-l las și pe ăsta pe ecran dacă ți-e mai ușor cu el, nu știu. Da, nu, gata, m-am prins, nu mai e nevoie. Ok. Ceilalți pe unde ați ajuns cu problemele? Mihai, tu de exemplu, la ce problemă ești? Mihai, mă auzi? Ok, Andreea, tu la ce problemă ești? Eu sunt la 4, care nu-mi iese. La Pro din Parem? Da. Ok, păi... Bine. Hai atunci că discutăm... Bobby, mai strigat? Da, la ce problemă ești? Da, tot la 4. Și afișarea M2 va ieși de 100 de puncte la amândoi? Da, da. Ok. Bun, păi atunci vorbesc Eu repede. sunt de pe telefon și nu am cum să Ok, rezolvați diferit. ok, nu-i problemă, dar te-ai gândit cum ai putea să o faci? Da, mi-am scris pe foaie. Ok, și poți să ne explici cum te-ai gândit să o faci?
și o implementez eu. Păi nu mi-a ieșit, că am încercat pe online C++ să fac pe 4 și nu a ieșit bine. Păi Am nu, vrut pe inițial. 3, pe afișare M2, aia cu să citesc două numere naturale A și B, afișați în ordine crescătoare primii B multipline nule al numărului A. Am făcut variabila A și pe aia am dat la sin A. Ok. Apoi am făcut variabila B și sin B. Ok. Bun. Apoi am pus for și int i egal cu 1. Ok. După aia, Stai un pic. Eu când îți zic să ne zici cum ai făcut problema, nu vreau neapărat să-mi dictez cum să o scriu, că știu că e destul de greu să dictezi așa codul direct dacă nu l-ai în față. Eu întreb așa, Ok. gândirea din spate. Da, dacă ți-e mai ușor, așa poți zice așa, da. da, mi se părea mai ușor. Ok, spune așa în continuare atunci. Apoi am spus că y este mai mic sau egal cu b. Și am pus aia cu plus plus i. Ok. Și după aia am dat cout la a ori i. Auri. Bun. Hai să vedem un pic ce face acest cod. Hai să luăm și exemplul lor direct. Deci ei zic 3 și 6. Pe asta nu l-am testat, nu știu dacă merge. Stai. O secundă. 3 și 6. Bun. Afișează chestia asta, pentru că nu avem spații. Stai să-i punem niște spații. Așa. 3 și 6. Bun. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Hai să vedem dacă e bine. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Perfect. Bun, hai să discutăm un pic și ce face acest cod. Matei, tu să fii un pic atent că tu n-ai făcut-o și că ceilalți au făcut-o, deci, na. În primul rând citim astea două variabile, A și B, pentru că avem nevoie de ele și noi trebuie să facem toți multiplii lui A care sunt mai mici sau egali cu B. Deci facem un for care merge efectiv până la B, da? De la E1 până la E mai mic sau egal cu B. Ba nu, Ok. ups, trebuie să afișăm primii B multipli nule ai numărului A. Ok, scuze. Deci facem un for care merge până la B, de la 1 până la B, deci o să aibă B numere, B repetări ale Da. acestui cod. Și pentru fiecare din ele afișăm A ori I, care A ori I clar e un multiplu al lui A, clar e un multiplu diferit de cel de dinaintea lui A, pentru că I-ul crește la fiecare pas. Și A ori I clar face parte din primii B multipli ai numărului A. Ok? Și asta e problema, este foarte bine. Ok. Nu știu dacă ai înțeles, Mă gândeam la cum funcționează A ori I. Deci A clar că e multiplu, dar I n-am înțeles exact de ce. Păi bun, hai să vorbim un pic despre multiplu unui număr B, de exemplu. Deci noi aveam numerele 3 și 6 și trebuia să aflăm primii 6 multipli ai lui 3, basically, da? Da. Aia primii 6 multipli care sunt 3 ori 1, după vine 3 ori 2, Ok, după ok, vine 3 ok, ori gata. 3. Și în cazul ăsta 3 ăsta de aici e AU și 1, 2, 3 e IU, care crește în continuu. Da, am înțeles. Al 6-lea multiplu ar fi 3 ori 6, care ar fi fix 3 ori I care o să fie la ultimul lui pas și o să Bă, fie B. da. Ok? Da. Bun. Hai să trecem mai departe. Vreau Și să... auzi, Spune. Babi, Da. cum făceai dacă, de exemplu, își cerea să afișezi numai multiplii pari? Păi, dacă vrei să afișezi numai multipli pari, puteai să-i pui ori un if aici. Dacă A ori I modulo 2 egal 0. Asta înseamnă dacă A ori I este par, să-l Da. afișez. Și asta ce ar face? Hai să vedem cum ar funcționa. Îi dăm aceleași valori 3 și 6. Și o să mi afișez 6, 12, 18, decât pe alea apare. Da. Ori așa, ori să-i punem un caz, să vedem. Dacă A este par, le afișăm pe toate. Dacă A este impar, atunci să înceapă ăsta de la 2 și să meargă din 2 în 2. Ok. Că ca ăsta să fie par, trebuie ori A-ul să fie par, ori I-ul să fie par. Și avem cazul în care A-ul este par, deci le afișăm pe toate.
Îi pun aici Și au un nevoie if. de un if sau cum? Da, îi pui aici un if. Dacă amod2 egal 0, atunci, dacă e așa, le afișez pe toate. Ok. Else folosim așa. Ups. Bun. Else facem așa, pentru că treaba asta o să-l țină pe i mereu par, pentru că e în 2 și merge din 2 în 2. Deci eu o să fie mereu par, deci asta o să fie mereu pară. Ok. Da? Bun. Hai să vorbim și despre produse impare. Matei, să citești tu cerința sau o citești acum cu mine și discutăm un pic despre ea? Da. Ok, deci se dă un număr natural nenul n să se determine produsul primelor n cifre impare. Cum am putea să facem asta? Hai să vedem întâi cum am putea să afișăm primele n cifre impare. Hai, Matei, vreo idee? Păi, Spune, ascult. știu că era o formulă, dar nu mai știu exact. Ne putem folosi de aia? Nu vreau să facem cu formulă. Da, există formulă, dar nu vreau să facem cu formulă. Vreau să facem cu for. Vreau să afișez primele n cifre impare. Nu știu acum. Zi tu. Păi bun, ca să le afișez pe primele n, păi ca să afișez primele 10 numere impare, avem un i de la 1. Păi bag, da, cu i++ și pun condiție să fie în par. Ok. I++. Și aici vei spune în condiție să fie impar? Da. Bun. Modulo 2 egal 1. Atunci, asta e o variantă. Da? O altă variantă, primul i este 1, deci este impar. Deci dacă îi pun aici un i egal cu i plus 2, el o să fie mereu impar. Corect? Da. Ok. Bun. Dar merge foarte mici cu condiția, hai să o lăsăm cu condiția. Și treaba asta, ce face? Îi dăm aici un cout i și un spațiu după ca să înțeleagă ce se întâmplă. Și aici dacă îi dăm, nu știu, el îmi afișează numerele impare mai mici sau egal cu 10, da? Bun. Dacă Da. vreau să-mi afișeze numerele impare mai mici sau egal cu n, cum fac? Păi, în loc de 10 pun n. Ok. Și n-ul ăsta trebuie să-l inițializăm, să-l citim, corect? Da. Deci dăm aici un int n și un sin n. Bun. Ce face chestia asta? Dacă îi dăm un 5, o să-mi afișeze numerele până la 5. Perfect. Ok, deci el ne cere să afișăm produsul primelor n numere impare. Bun. Dacă eu vreau, în cazul ăsta la 5, vreau să-mi afișeze primele 5 numere impare, nu numerele mai mici sau egal cu 5. Cum pot face asta? Păi hai să vedem. Spune tu ce ai în gând și după vorbesc eu. Păi mai pun un if și îi spun să se oprească când ajunge la... Stai să mă gândesc cum aș putea să scriu asta. Bine, uite, fii atent cum mă gândesc eu, da? Deci hai să discutăm un pic despre numerele astea impare. Deci, în primul rând, ar fi 1 care ar fi egal cu cât? Cu un 0 ori 2 plus 1, da? După ar fi un 2 care e egal cu un 3, pardon, că 3 este impar, scuze, care e egal cu cât? Cu 1 ori 2 plus 1. Da. După avem un 5 care e egal cu 2 ori 2 plus 1. Asta este de forma de bază a unui număr impar. Deci imp egal cu 2 ori k plus 1. Da? Așa arată un număr impar. 2k plus 1. Hai să ne folosim de chestia asta. În acest exemplu poți observa că singurul lucru care se schimbă este acest... stai să-l pun aici k ori 2 ca să fie mai clar. Ok. K. Este k-ul ăsta de aici, adică 0, 1, 2 ăsta. Restul rămâne totul la fel. Și la al treilea număr prim, k-ul ăsta e 2. Deci am putea să-i facem un for care începe de la 0,
se duce până la mai mic sau egal cu n, că vreau să le afișez pe primele n, doar că aici de fapt o să se ducă până la mai mic decât n, pentru că al treilea număr impar este cu 2. Deci vreau să se ducă până la mai mic decât 3, nu până la 3 exact, ok? Da. Și aici plus plus. Și aici, pentru fiecare din numerele astea care o să fie de fapt cau nostru, deci eu ăsta o să fie, uite, îl punem și aici, să fie un i, să fie mai clar, ok? Deci eu nostru e cau. Da, uite, nu mai avem niciun cap aici, deci e totul cu i, ok? Mm? Bun. Aici noi putem efectiv să folosim formula asta. Deci să afișăm cout mai mic, cum? Ne luăm după formula asta. O luăm direct și o copiem. Mai mic, ghilimele spațiu. Ok? Și chestia asta, hai să vedem ce face. Ups, am lăsat asta aici și nu-i place codul de ele. Ok. Păi dacă îi dau un 5, o să-mi afișeze primele 5 numere impare. Ok? Cam asta e ideea de bază, că ideea asta folosește ce am învățat și la matematică, sigur am învățat toți asta la matematică, că un număr impar egal cu k ori 2 plus 1. Că sigur există un k, astfel încât să facă un număr impar. Ok? Și folosind chestia asta, putem efectiv foarte simplu să afișăm primele n numere impare. Dacă vreau aici să folosim, să începem de la 1 și să mergem până la mai mic sau egal cu n, cum era mai clar, da? Că ar avea același număr de pași, doar că în cazul ăsta eu ar începe de la 1. Deci chestia asta, dacă îi afișez cu un 5, o să înceapă de la 3 se duce până la 11. Dacă vreau să înceapă de la 1 se ducă până la 9, ar trebui la fiecare din numerele astea să le scad 2. Deci în loc de plus 1 aici pun un minus 1. Ok. Și cu acest minus 1, el când îi dau 5 o să înceapă de la 1 se duce până la 9. Face și același lucru, ok? Dacă îl iau și îl pun pe binfo, hai să vedem ce ne dă. Nu trebuia să fie înmulțite? Ba da, ok, scuze, am uitat. Ok, bun, așa afișăm numerele impare, da? Bun, ca să fie mai clar, o să punem chestia asta într-o altă variabilă, să-i zicem număr egal cu chestia asta, da? La fiecare pas. Și o să-l și inițializăm, ca să putem să-l folosim. Ok? Bun, și aici ar trebui ca să facem treaba asta, ar trebui să afișăm număr. Cout număr și funcționează fix la fel, da? Bun. Și acum dacă pot să afișez toate numerele astea de care am nevoie, problema am cere să le mulțesc. Cum pot eu să fac produsul unor numerelor astea dacă eu oricum le găsesc deja, știu să le găsesc? Păi, simplu, îmi introduc un produs. Produs egal cu 1 la început, pentru că dacă începem cu produsul de la 0 o să rămână mereu 0. Și aici, în loc să le afișăm, pur și simplu le adăugăm la produs. Deci produs egal cu produs înmulțit cu un număr. Și la final afișăm produs. Ok? Pentru că am fix numerele alea, NR e chestia pe care o afișam, numerele impare de care am eu nevoie, trebuie decât să le fac produsul. Și ca să fac produsul la mai multe numere, le bag mereu în produsul ăsta și le mulțesc în continuu la fiecare pas. Codul ăsta cam cum o să ruleze. Deci trece. Am văzut deja cum în NR ajunge pe rând fiecare număr impar, da? Deci prima dată în NR o să ajungă 1. Produs egal cu produs, adică 1 ori 1, deci rămâne 1. La următorul pas îl avem pe 3. NR o să fie 3. Deci produs egal cu 1 ori 3 egal cu 3. În produs avem numărul 3. După următorul număr ajungem la 5. Număr e 5. Deci produs egal cu 3 ori 5 devine 15. Și tot așa. Băi, dar știi ce ne-am înțeles eu? Ce? Dacă în int trebuie să... Bine, am inițializat și variabila număr și produs. Pe astea nu trebuie să le bag și în sin? Asta nu înțeleg, care e... Păi nu, că în sin noi citim de la tastatură. Cu sin citim de la tastatură. Int îi spune calculatorului, vezi că vreau să folosesc variabilele astea. Sin le citește de la tastatură. Eu NR și produs nu vreau să le citesc de la tastatură, că le dau eu o valoare aici în cod. Păi și ce înseamnă că le citești de la tastatură? Că asta nu înțeleg, adică că Adică îi dai valoare. Da, Îi dai tu valoare din tastatură.
Că, ok, gata. uite, codul nu merge, nu se întâmplă absolut nimic, până nu-i dau o valoare de la tastatură pentru acest n. Și îi dau o valoare, să zic că îi dau 15. Dacă îi dau 15, el îmi calculează pentru 15 Da, am chestia asta. înțeles. Ok? Bine. Bun, a dat numărul ăsta urât, pentru că acest produs până la numerelor impare până la 15, aș presupune eu că a ieșit din limitele lui int. Cred că asta s-a întâmplat. Stai să vedem ceva repede. Bun. Ideea este că în momentul în care dacă îi dau asta un pic mai mic, 13. Nu. Ce am făcut? Ok. Ați văzut că dacă îi dăteam 11, îmi dătea un număr pozitiv care arăta bine. În schimb, dacă i-am dat 12, îmi dă un număr negativ urât care nu are cum să fie rezultat real. Aici ce se întâmplă de fapt este că am învățat că o variabilă de tip int, cum sunt astea de aici, număr și produs, da? Poate ține numere până la 9 cifre. Dacă eu pun aici la 11, el ce ține? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cifre. Ăsta e maximul lui. În momentul în care eu înmulțesc treaba asta cu încă un număr impar, o să treacă de la 9 cifre și o să avem un număr prea mare pentru int. În momentul în care un număr prea mare pentru int vrea să intre într-un int, el pur și simplu își termină limita de numere în dreapta, să zic, până la 9 cifre. Își termină limita și se duce din nou pe minus. Și o să ne dea ceva foarte prost. Deci aici soluția este să folosim un tip de date care ține mai multe numere. Spre exemplu, putem folosi un unsigned int, care o să-mi țină de 2 ori mai multe numere ca cel precedent. Deci dacă îi dau 12, o să meargă. Dar, acum apare problema, dacă îi dau 13, wow, încă merge, ok. Nu cred că merge bine totuși, dar pare că merge. 15. Ok. Aici, ce se întâmplă de fapt este cam același lucru. El își termină limita și începe din nou. Doar că fiind pe unsigned nu ține decât numere pozitive, nu ține numere negative. Din acest motiv, nu o să pară prea obvious problema de aici, dar dacă o să ne apucăm să le numărăm, dacă îi dau 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cifre. Dacă la 11 avea 9 cifre, n-are cum la 15 să aibă 10 cifre, corect? Că l-am mai mulțit cu încă 4 numere care sunt toate peste 10 clar. Nu are cum să fie ăsta rezultatul. Deci, unsigned int-ul ăsta tot nu e destul de mare. Putem folosi ceva și mai mare. Ce există mai mare decât unsigned int? Ce ține date și mai mare decât unsigned int? Dacă nu mai țineți minte, puteți să vă uitați pe în docs, să vă uitați la prima lecție unde am vorbit fix despre asta. N-ai spus că double era cu numere reale, deci practic ar Ba trebui... da, double e cu numere double, reale, dar nu ne ajută pentru că nu ține neapărat numere mai mari. Pur și simplu ține și numere reale. Ok. Adică Ok. pot să-i pun și virgulă. Se folosește long, care long poate ține numere cu până la 18 cifre. Deci, aici eu dacă îi dau 11, o să-mi afișeze treaba asta. Dacă îi dau 12, o să-mi afișeze treaba asta. Dacă îi dau 15, o să-mi afișeze chestia asta cu clar mai multe cifre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 cifre. Ok? Bun. Și trimițând chestia asta pe aici. Ne-a dat 100 de puncte. Dacă în loc de long eu aici aveam int, sigur am luat niște puncte pe unele din teste, doar că nu le-am luat pe toate. Am luat 50 de puncte, pentru că testele astea 5, care mi-au mers bine, au avut numere mai mici decât 11. În timp ce astea au avut numere mai mari decât 11. Ok? Care mi-au ieșit din int și au dat prost.
De ce nu folosim mereu long? Ce sens are să folosim int dacă pur și simplu long ține mai multe numere? Că ocupă mai mult spațiu. Exact. La o variabilă nu se simte diferența. Nici la 100 de variabile nu se simte diferența, nu te doare. Dar când ai un cod greu și lung pentru ceva real în mare parte, o să ai, nu știu să zic, habar n-am, uh, numărul de produse din stoc. Nu știu, la o companie mare, numărul de produse din stoc o să fie la ordinea milioanelor. La ordinea milioanelor, dacă eu țin chestia asta pe long în loc de int, pentru fiecare din ele câte ceva, o să se simtă diferența. Ok, bun. Hai că vă mai las 2-3 minute să vă gândiți la următoarea, cei care ați fost atenți aici, și o să o discutăm imediat. Deci, suma cifrelor ar fi. Alexandru și Matei Barb, voi pe unde mai sunteți? Eu sunt la penultima. Ok, foarte bine. Eu la aia cu produs cifre, îmi pare. Ok, foarte bine. Perfect. Ok. Pentru cei, vă zic și eu ceva frumos, acum că am văzut pe grupul de la robotică, au început, știți că la noi la robotică e foarte important să fim cunoscuți, da? Pentru că e foarte de ajutor să ne știe lumea, mai ales uh, cei de la nație sau cei de la First Official care efectiv organizează concursul. E un plus uriaș să ne știe. Și acum, în ultimul timp, la fiecare story pe care îl punem pe hashtag ne dau First Official, adică cei cu concursul mare din America, nu nați prin educație care a adus concursul în România, repost. Deci începem să fim cunoscuți. Mișto.
Wow. S-au uitat 34 de oameni la ultimul training. Deci, lumea chiar s-a uitat, cei care n-au intrat la training aici, lumea chiar s-a uitat peste el. Foarte tare. Bun, suntem gata să vorbim despre suma cifrelor. Vreau să aud și eu niște idei pentru cum v-ați gândit să rezolvați problema asta. Dacă ați avut o idee cât de mică, nu contează dacă e greșită. Andreea, Matei, Mihai, că știu că voi erați pe problema asta. Eu am făcut-o, o aveam de dinainte făcută. Suma cifrelor și produsul cifrelor, îmi pare. Am trecut la suma 37. Ok. Atunci Andreea și Matei, voi? Idei la problema asta? Știu că trebuie să-l descompun pe N, dar după aia nu mai știu ce trebuie să fac. Păi, Că trebuie să scriu că e, bun. Și cum îl descompun pe N? practic, la exemplu, cum era 2705, ar fi N egal cu 2 ori 1000 plus 7 ori 100 plus 0 ori 10 plus 5 Ok, bun. ori 10 la Asta puterea e, 0, practic. în mare parte, asta e matematic de făcut. Și apoi să le facem suma Da. la fiecare, da? Bun, hai să vedem Da. cum facem asta. Matei, ai vreo idee cum să facem asta? Ți-a făcut diriga la clasă. Da, clar. Nu știu. Bun, păi, ca noi să trecem, hai să vedem două operații simple, da? N modulo 10. Ce îmi dă chestia asta? N modulo 10, ce rezultat o să aibă? Păi stai ultima cifră. N modulo 10 îmi dă ultima cifră. Adică dacă N ar fi, Da, scuze, în mod zici. deci dacă N ar fi 2705, atunci N modulo 10 ar fi 5. Efectiv îmi ia ultima cifră. Asta face pentru că îmi dă restul împărțit la 10. Da? Da. Bun. Și N/5, asta îmi scoate ultima cifră. Deci dacă N e 2705, N/10 o să fie 270. Da? Pentru că îmi scoate 5 ăla de la final, da? Hai să Da. punem aici un slash 2705, da? Bun. Păi atunci noi, ca să facem treaba asta, putem face efectiv nu mai avem nevoie de n la sfârșit, deci putem să-l distrugem, da? Deci ne trebuie o variabilă de sumă, care o să o facem 0 la început. Și putem să prelucrăm acest număr n și facem un while cât timp n este mai mare decât 0, da? Pentru că dacă Da. n e 0, deja nu mai are niciun sens, înseamnă că l-am parcurs pe tot. Și în Da. acest... Spune Mihai. Dacă puneam n egal cu n de 10 gen, tăia și ultima cifră, nu? O lua pe următoarea. Chestia asta Așa o mă taie știu. pe ultima, efectiv. O să Ok. fie n-ul, o să pierzi ultima cifră făcând asta. Ok, mersi. Bun. Deci așa noi putem să trecem efectiv prin ultime, putem să trecem prin tot numărul. Deci dacă îi dăm aici un cout n, cout mai mic n, mai mic ghilimele spațiu. Ok. Treaba asta o să afișeze n-ul pe rând. Hai să zicem 2705, da? O să fie întâi șterge ultima cifră pe rând și apoi se oprește când ajunge la 0, da? Bun. Păi atunci, noi ca să facem suma cifrelor pentru numărul ăsta, trebuie la fiecare din astea să luăm ultima cifră și să o punem în sumă. Și putem foarte ușor să luăm ultima cifră cu n mod 10. Deci trebuie efectiv un sum egal cu sum plus n mod 10. Da? Pentru că n mod 10 ăsta ne ia ultima cifră pe rând, deci 5 plus 0 plus 7 plus 2, da? Și le adaug în continuu în sum. Ok? Și după cu n egal cu n/10, chestia asta șterge ultima cifră ca să facem același lucru cu următoarea. Ok. Bun. Dacă testăm chestia asta, 2705, am uitat să-l afișăm, ups, cout sum. Ok. Chestia asta îmi dă 14, care 14 cât e? 5 plus 7 plus 2,
și plus 0, doar că pi 0 nu schimbă nimic, o să fie fix 14. Deci merge bine. Ăsta e codul pentru... Așa treci prin toate cifrele unui număr. Așa le prelucrăm, se numește. A prelucra cifrele unui număr. Aici, dacă vreau efectiv să le fac produsul acestor numere, cum puteam să fac? Să fac produsul cifrelor unui număr. În loc de sumă. Păi puneai înmulțit în loc de plus. Exact. Deci puneam aici un înmulțit în loc de plus și sum trebuie să înceapă de la 1 în cazul ăsta, pentru că, Da. Asta ar fi fost mai roz. da, bun, cu 2075 n-are sens pentru că avem un 0 și ne dea 0, deci folosim 2715 ca să nu avem 0. Ups, 2715 așa. Și o să ne dea 70, care e 5 ori 7 ori 2, 70. Da? Deci, folosind ideea asta, orice avem de făcut, fix pe modelul ăsta pe care îl avem aici, cât timp n e mai mare decât 0, facem ceva cu ultima cifră, care o să fie stocată în edmod 10, și apoi scoatem ultima cifră, să trecem la următoarea. Fix pe modelul ăsta putem prelucra cifrele oricărui număr, oricât de mare ar fi el. Bun, trecem la următoarea problemă. Nu o să mai stau foarte mult pe capitolul ăsta, deci nu o să mă mai uit chiar prin toate. O să vorbesc despre niște chestii un pic mai dubioase. Ăsta puteți să-l faceți și voi. Uite, maxim ăsta este un pic mai dubios, are o chestie un pic de tot mai dubioasă, o să-l facem pe ăsta, deci vă rog pe toți să vă uitați un pic pe maxim, cei care încă n-ați făcut-o. Vă las să vă gândiți 2 minute și după o să o rezolvăm și după vedem dacă trecem mai departe sau încheiem lecția aici. Bun. V-ați gândit un pic la ea? Ați înțeles cerința? Să putem să începem să o rezolvăm rapid? O să presupun că da. Bun. În cazul ăsta, noi trebuie să citim numere de la tastatură până la apariția lui 0. Adică nu știm câte numere citim de la tastatură. Nu avem nici cea mai vagă idee, da?
Și să le citim în continuu până găsim un 0 și apoi să o afișăm pe cea mai mare să afișăm cea mai mare dintre aceste valori. Hai întâi să vedem cum am putea să citim numere de la tastatură și să ne oprim când găsim un 0. Păi, ca să facem asta, avem nevoie de un număr pe care îl citim, care trebuie să fie inițializat. Hai să zicem, de exemplu, acesta ar fi un A. Da? Vrem să citim un A pentru până găsim 0, da? Bun. Ca să facem asta, putem să folosim un while. O condiție pentru while nu avem neapărat, pentru că o să ne prindem pe parcurs despre ce condiții trebuie să punem, dar să zicem și trebuie să citim pur și simplu A, da? Chestia asta o să citească A-uri de la infinit, asta o să facă ea. Apoi, eu vreau să ne oprim în momentul în care A e 0. Ca să facem asta, pur și simplu îi dăm un dacă A e 0, atunci break. Break ce face? Break iese efectiv din while. Da? Deci iese din while-ul ăsta, iese, trece mai departe, să ajungă aici. Break-ul. Ok? În momentul în care dăm break, el zboară din while, iese ca și cum condiția ar fi falsă. Da? Acum, la acest while, nu-i place faptul că nu am nimic, nicio condiție, deci o să punem o condiție care să meargă la infinit, hai să zicem un 1 egal 1. Da? O condiție care pur și simplu merge la infinit, cât vreau eu, nu se oprește niciodată. Bun, și chestia asta ce o să fac? Hai să-i dăm un cout A, ca să vedem efectiv ce citim. O să-l pun după if. Aici. Bun, chestia asta am lăsat citesc numere. Citesc 5, 3, 7. Citesc ce numere vreau eu și când citesc un 0 se oprește. Deci face fix ce trebuie. Ok? Și acum, noi trebuie să găsim cel mai mare dintre aceste numere. Ca să găsim care e cel mai mare dintre aceste numere, trebuie să introducem o nouă variabilă max. Da? Egal cu 0. Hai să numim maxim, de fapt. Mai bine. Maxim egal cu 0. Ok. Bun. Și aici, de fiecare dată, în loc să afișăm A, unul din numerele pe care le citim, că toate numerele noastre citite o să fie în A, verificăm cu maxim și facem dacă A e mai mare decât maxim, atunci maxim devine A. Și atât, pentru că ăsta e singurul caz în care ne interesează. Dacă e mai mare decât maximul, atunci o să devină un nou maxim. Și la final trebuie să afișăm maximul. Chestia asta, hai să vedem ce ar face. Îi dăm 5, 7, 43, 63, 777, 44, 5, 1, 2, 3, 4. Citesc numere când vreau eu, când îi pun un 0, îmi afișează 777 cel mai mare număr. Deci merge bine. Ok? Hai să discutăm un pic despre cum funcționează acest cod. Deci e un while care se repetă la infinit până când dă în acest break, da? Și o să repete chestia asta la infinit. Citește o variabilă A. În A am ultima variabilă citită. Dacă e 0, iese din while. Dacă nu e 0, în schimb, verifică mai departe. Dacă A-ul e mai mare decât maxim, definim un nou maxim. Apoi în A se citește din nou altceva. Adică îi dăm cum ar veni override la ultima chestie pe care o aveam în A. O ștergem, ea nu mai există nicăieri în memorie. Avem un nou A acum. Bun. Și la acest nou A facem același lucru cu el până ajunge la un maxim. Ok? Dacă luăm codul ăsta și îl punem pe pbinfo, o să ne dea 80 de puncte probabil. 70 chiar. Hai să vedem de ce. Dacă citim bine cerința, putem vedea treaba asta. Dacă prima valoare introdusă este 0, se va afișa mesajul nu există. La noi, dacă prima valoare introdusă e 0, o să ne afișeze 0. Ceva nu-i bine. Hai să vedem. Păi, trebuie pur și simplu să-i punem o condiție la final. Noi dacă punem 0 undeva, ar trebui să iasă direct. Deci maximul n-ar trebui să fie 0 niciodată decât la început de tot înainte de while sau în cazul în care singura valoare citită este 0. Deci putem pur și simplu aici să-i punem un if maxim egal 0. Atunci
Cout, atunci cout nu există. Else cout maximul ăsta. Ok? În cazul ăsta, dacă îi dau un 0, o să-mi zică direct că nu există. Îl iau, îl copiez. Îl pun aici. Chestia asta tot nu o să ne dea 100 de puncte. O să ne dea 90 de puncte. Mai are un caz dubios. Ok? Hai să uităm bine la cerință și să vedem care e problema. Îmi ziceți dacă vă prindeți care e problema și ce nu dă bine pe acest cod. Scrie acolo că valoarea 0 nu se ia în considerare la determinarea maximului sau... Păi da, exact. Asta înseamnă pur și simplu că de-aia putem să folosim acel if la final. Că dacă era luată și Ok. valoarea 0 în considerare, atunci nu mergea if-ul ăla, că ar fi fost ok să-mi dea maxim 0 în unele cazuri. Ok. Babe, nu cred că ne prindem. Bine. Nu știu, adică singura chestie ar fi că n-am folosit variabila max, să-i dăm numele max. Nu contează ce nume dai, Adică pentru că n-au cum să verifice asta. Păi, atunci nu o să... păi uite, scrie aici că numele citite aparțin intervalului minus 1.000.000 plus 1.000.000. Dacă numărul pe care îl avem noi, nu știu, dăm decât numere negative, ce o să se întâmple? Hai să vedem. Dacă îi dăm, nu știu, un minus 5, un minus 7, minus 100 și apoi un 0. O să-mi zică că nu există. Se întâmplă treaba asta pentru că maximul meu începe de la 0 și maximul meu începând la 0, el când compară aici, dacă au e mai mare decât maximul, au nu o să fie niciodată mai mare decât maximul dacă sunt numere negative. Chiar dacă eu de fapt n-am găsit niciun număr mai mare decât minus 5. Ok? Ca să rezolvăm asta, trebuie pur și simplu să setăm maximum mai mic la început. Deci dacă cel mai mic număr e minus 1.000.000, o să-l punem minus 1.000.005. Ok? Chestia asta o să facă să-mi găsească cel mai mic număr. În cazul ăsta o să meargă iarăși cu minus 5, minus 10, 0. O să mi-l dea pe minus 5 ca fiind cel mai mare. Da? Dar mai există o mică problemă. Că acum nu o să mai ajunge la cazul ăsta în care maximul e 0. Că dacă îi dau un F5... de fapt, ba da. Ba nu. Dacă îi dau un F5, am un 0. Intră aici și dă direct break. Ca să rezolvăm problema asta, pur și simplu îi dăm aici. Dacă maxim este numărul pe care l-am dat noi la început, așa. Asta înseamnă că eu n-am pus nimic în maxim, n-am comparat cu absolut nimic. Am ieșit direct, deci înseamnă că prima valoare a fost 0, deci că nu există. Ok? Și acum, hai să verificăm. Îi dăm un 0. Merge. What? Păi trebuia să pui Nu minus. merge. Trebuia să pui... Bravo, bună idee. Așa, îi pun un 0, îmi dă nu există și dacă îi pun 49 minus 6 minus 2 minus 10 și 550 și un 0, îmi dă 550 și merge totul bine. Hai să punem codul ăsta să vedem ce se întâmplă. Și merge totul bine. Ok, cam asta a fost. Cam asta a fost lecția de astăzi despre structuri repetitive. Și acum vă întreb pe voi cum vreți. Vreți să începem și lecția despre funcții astăzi, adică să începem și pe următoarea. Nu este chiar neapărat o lecție scurtă, dar putem să o începem mai să o terminăm joi, dacă vreți. Eu zic să începem joi. Să începem direct joi? Da, nu pare că mai are lumea chef. Ok, cum vreți.
Eu am să vă întreb că și mie mi s-a părut, chiar dacă n-a fost foarte lungă, a părut destul de lungă lecția asta. Ok, păi atunci, cam asta a fost, ne vedem joi, cred. Ce dată e joi? Stai, 27, 28, 29. 29? Ok, bun, păi atunci, cred că ne vedem joi. Ok. Bine, Ok. păi, La revedere. nu, la Pa. revedere, că sunt cu un an mai mare ca tine. Haideți, pa! Pa, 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 pa. Salut!